Bună copii! Astăzi vom învăța împreună formele geometrice și cu ce le putem asemăna în viața de zi cu zi. Acestea sunt figurile geometrice despre care vom vorbi astăzi. Cercul este o linie curbă închisă. Cercul este o linie curbă închisă. Acesta poate semăna cu un disc, un ceas sau cu o minge. Dreptunghiul este figura geometrică formată din 4 laturi egale 2 câte 2. Observăm că cele două laturi orizontale, cea de sus și cea de jos, sunt egale și la fel se întâmplă și în cazul celor două laturi verticale. Dreptunghiul este figura geometrică formată din 4 laturi egale 2 câte 2. Observăm că cele două laturi orizontale, cea de sus și cea de jos, sunt egale și la fel se întâmplă și în cazul celor două laturi verticale. Dreptunghiul poate fi asemănat cu o riglă sau cu un plic. Pătratul este figura geometrică din 4 laturi, toate egale. Pătratul 4 laturi, toate egale. Pătratul poate fi asemănat cu o tabletă de ciocolată sau cu o fereastră. Ovalul este o linie curbă închisă și seamănă foarte mult cu un ou sau cu o tavă. Triunghiul este forma geometrică formată din 3 laturi și acesta poate fi asemănat cu un numeraș, 3 laturi, și acesta poate fi asemănat cu un numeraș sau cu un trianglu. Bună copii! Astăzi vom învăța împreună formele geometrice și cu ce le putem asemăna în viața de zi cu zi. Acestea sunt figurile geometrice despre care vom vorbi astăzi. Cercul este o linie curbă închisă. Cercul este o linie curbă închisă. Acesta poate semăna cu un disc, un ceas sau cu o minge. Dreptunghiul este figura geometrică formată din 4 laturi egale 2 câte 2. Observăm că cele două laturi orizontale, cea de sus și cea de jos, sunt egale și la fel se întâmplă și în cazul celor două laturi verticale. Dreptunghiul este figura geometrică formată din 4 laturi egale 2 câte 2. Observăm că cele două laturi orizontale, cea de sus și cea de jos, sunt egale și la fel se întâmplă și în cazul celor două laturi verticale. Dreptunghiul poate fi asemănat cu o riglă sau cu un plic. Pătratul este figura geometrică din 4 laturi, toate egale. Pătratul 4 laturi, toate egale. Pătratul poate fi asemănat cu o tabletă de ciocolată sau cu o fereastră. Ovalul este o linie curbă închisă și seamănă foarte mult cu un ou sau cu o tavă. Triunghiul este forma geometrică formată din 3 laturi și acesta poate fi asemănat cu un numeraș, 3 laturi, și acesta poate fi asemănat cu un numeraș sau cu un trianglu. În cazul celor două laturi verticale. Dreptunghiul poate fi asemănat cu o riglă sau cu un plic. Pătratul este figura geometrică din 4 laturi, toate egale. Pătratul 4 laturi, toate egale. Pătratul poate fi asemănat cu o tabletă de ciocolată sau cu o fereastră. Ovalul este o linie curbă închisă și seamănă foarte mult cu un ou sau cu o tavă. Triunghiul este forma geometrică formată din 3 laturi și acesta poate fi asemănat cu un numeraș, 3 laturi, și acesta poate fi asemănat cu un numeraș sau cu un trianglu. Trianglu.